a ei băiat sau fată. A crezut în mine bunul Dumnezeu, să-mi dea o floare să o cresc doar eu. Tu îmi ești lumina, pui de om frumos, vom ajunge sus chiar de începem jos. Fiecare în asta lume este o mamă minunată, luptă, speră și îndură pentru a ei băiat sau fată.